ce mi-amintesc eu, nu cred că am menționat aici pe YouTube, însă recent am fost invitată la un mic podcast despre turism. Pentru cei care nu știu, vorbim de o minoritate acum, formatul fiind unul foarte popular pe YouTube, sunt convinsă că știți despre ce vorbesc, dar podcastul este un fel de dialog, o conversație, un interviu, dacă vreți, pe care invitatul, cum am fost eu, îl poartă cu un moderator, cu gazda podcastului respectiv. Și vorbesc ei despre ce vor ei, despre lucruri generale, principii de viață, filosofii, întâmplări amuzante, ce vor ei, așa cum mai sta la o cafea cu o prietenă sau cu un prieten drag. Practic am ce fac eu cu voi de două ori pe săptămână, doar că fără să vorbesc singur, adică a fost efectiv cineva acolo ce a jonglat cu mine și am putut conversa în mod direct, însă doar pe capitolul ăsta, deci doar despre turism am vorbit. Podcastul, din ce știu, încă nu a apărut, vă voi anunța probabil pe Instagram, la momentul la care va fi sus, pentru cine are curiozitatea să asculte câte ceva. Repet, fiind vorba doar despre aspectul ăsta călătoricesc, deci n-am vorbit despre principiile mele, filosofii de viață și așa mai departe. O să vă anunț la momentul respectiv. Însă, odată cu acest podcast, s-au declanșat așa niște rotițe în capul meu, niște mecanisme, s-au aprins niște beculețe, care au dus la crearea videoului de astăzi, fiind eu întrebat acolo despre o călătorie specială, ceva deosebit, ceva remarcabil, ceva memorabil, ce am experimentat eu de-a lungul vieții mele, și recunosc că printre primele răspunsuri care mi-au venit așa în minte, cu toate că eram ca la păcănele, deci se aprindeau beculețe în toate direcțiile, îmi veneau tot felul de idei, printre primele răspunsuri erau călătoriile pe care le-am efectuat în New York, San Francisco, zona asta Americii fiind totuși una specială, una deosebită. Nu neapărat preferata mea, dar specială. Și cu toate astea n-am zis America, n-am zis New York, n-am zis nici San Francisco și m-am orientat mai degrabă către o călătorie franceză pe care am efectuat-o în 2018, atunci când am fost să o văd pe Dita, Vontiz la Lyon. A fost ceva foarte special atunci, nu doar pentru că am văzut-o pe Dita cu ochii mei așa de aproape și ați văzut toată povestea în cazul în care ați urmărit vlogul, el încă este pe canal, dacă aveți curiozitatea, dar tot atunci s-a legat și o foarte frumoasă prietenie cu Andreea, care ce să vezi, trăiește în Franța. Ca să legăm cu subiectul clipului de astăzi, prietenie care dăinuie chiar și astăzi, cu toate că ne vedem destul de rar, vorbim, dacă nu chiar zilnic, vorbim de câteva ori pe săptămână și a fost ceva foarte, foarte frumos. Deci pentru mine, Lyon și călătoria aia rămâne ceva foarte special. Și în momentul în care am participat la acest podcast, deja simțeam așa cum se creionează o idee în mintea mea și că pot vorbi în fața voastră despre aspectul stilistic, cultura stilistică a franțuzoaicelor. Știind că e un subiect foarte popular, unul care mie îmi face plăcere și un clip la care eu categoric m-aș uita dacă l-aș vedea la altcineva, credeți-mă că m-am uitat la tot ce am văzut până acum, tot ce mi-a ieșit în cale pe subiectul ăsta, eu m-aș uita. Și chiar am fost întrebată în cadrul podcastului respectiv despre stilul franțuzoaicelor, nu doar ce am văzut în Lyon, dar și în Paris, pentru că am fost de câteva ori și acolo, și am fost întrebată dacă într-adevăr așa e, franțuzoaicele sunt atât de elegante, atât de stilate, femeile astea frumoase, exagerat de elegante. Și răspunsul meu a fost nu. Evident că sunt subiectivă, dar dacă mi se permite o părere cât se poate de proprie, personală, care nu trebuie neapărat să fiți de acord, eu cred că româncele și în general rusoaicele, zona asta a Europei de Est, aici avem mai degrabă femei frumoase și femei elegante, stilate, mai mult decât am văzut eu în Franța. N-am văzut toată Franța, posibil să greșesc, dar mie mi se pare că zona noastră are ceva un pic diferit. Cu toate astea vorbim de lucruri diferite și clipul de astăzi îl vom dedica mai degrabă acelui chic, fără efort, pe care franțuzoaicele clar îl stăpânesc mai bine decât noi. Cu alte cuvinte, ele sunt foarte relaxate, nu neapărat foarte elegante, aici intervine un clișeu și o stereotipie în care intrăm imediat. Revin puțin din viitor cu o completare mică în ceea ce privește clișeele și stereotipiile. Cel mai bun exemplu în direcția asta, dacă vă doriți un vizual puternic care să ilustreze tot ce spun eu acum, îl reprezintă serialul Emily in Paris, de care sunt convinsă că ați auzit. N-aveați unde să vă ascundeți, n-aveați unde să fugiți, a fost pe buzele tuturor, chiar și eu am vorbit despre el. Serialul ăsta, conform francezilor, deci nu o zic eu, este o ofensă de colo până colo la adresa poporului francez. E plin de clișee, plin de stereotipii, multe lucruri care i-au făcut pe francezi să-și dea ochii peste cap și din ce am urmărit așa, nu au fost tocmai încântați de ce s-a prezentat acolo. Deci ăla este clișeul total. Însă, dacă este să o luăm așa punctual, referindu-ne doar la stilul francezilor, primul lucru care ne vine în minte când închidem ochii și încercăm așa să ne imaginăm un francez
ne gândim la beretă, bereta aia roșie, pe care credem noi, ăștia care suntem din alte culturi, că o poartă toți francezi. Și nu e adevărat. Eu nu am văzut niciodată, de câte ori am fost în Franța, n-am văzut francezi să poarte berete din alea colorate, roșii sau... N-am văzut. Nu i-am văzut de asemenea să poarte șarfe roșii la gât. Nu i-am văzut cu dungile bretone. Alt clișeu. Dungile alea bretone, fiind ele popularizate, e adevărat, de Coco Chanel și sunt un element important al părții ăsteia stilistice franceze, dar nu e ceva ce poartă zi de zi, așa cum nu toți bărbații din Franța au mustață din aia și nu merg cu bagheta la sub braț și nici femeile. Sunt niște clișee și stereotipii care au fost popularizate de mass media în principiu și pe care le asociem noi cu cultura lor, dar nu sunt neapărat valabile. Francezii, cum spuneam, își dau ochii peste cap când aud de ele, pentru că nu au legătură cu ceea ce este de fapt acolo și veți vedea pe parcursul clipului că nu așa se îmbracă francezii și franțuzoaicele. Și încă o mică referire după care vă las să urmăriți eleganța franțuzoaicelor. Asta este o idee care a apărut odată cu finalizarea celui de-al doilea război mondial. Când vă povesteam eu în cadrul clipurilor cu istoria modei că eliberarea capitale, adică eliberarea Parisului, a presupus reîntoarcerea capitalei modei mondiale la Paris. Ăla era considerat centrul din punctul ăsta de vedere. Și femeile, în vremea respectivă, într-adevăr, erau foarte elegante. Acolo se dădea tonul, acolo apăreau tendințele și moda, aia era capitala ei. Dar lucrurile nu mai stau așa de multă vreme și cred că am rămas cumva fixați pe ideea asta de atunci, din vremurile respective. Au acel je ne sais quoi, dacă e să ne referim exact la limbajul lor, acel ceva care le diferențiază, care le face cochete, să zicem și elegante, aranjate, fără să depună foarte mult efort. Și cred că aici mai avem noi un pic de lucrat și mă includ și pe mine, categoric, și m-am gândit că ar fi o idee foarte bună să vin cu subiectul ăsta în fața voastră, să vorbim puțin despre ce consider eu a fi elementele de bază în stilul ăsta al lor, care e deosebit. Că mi se potrivește, că nu sau vouă, e categoric deosebit și să vedem ce putem prelua de la ele, ce putem învăța, astfel încât să implementăm și în stilul nostru de zi cu zi. Referindu-mă eu acum doar pe partea asta estetică, deci doar pe partea de vestimentație. Și ce mi s-a părut foarte fain este că în momentul în care coceam așa ideea clipului ăstuia, a venit un comentariu de la o domnișoară, cred, în care îmi cerea fix asta. Nu știu cum s-au aliniat planetele, nu știu ce pândește universul, dar exact asta mi-a cerut și voi insera pe aici comentariu dacă îl mai găsesc. Îmi spunea că îi s-ar părea foarte fain să filmez un clip în care să vorbesc despre stilul franțuzesc parizian mai degrabă, să vină așa cu niște sfaturi, cu niște idei deținute și în principiu să vedem ce putem prelua de la ele. Și am zis atunci, ok, e un semn, gata, trebuie să filmez asta pentru duminică neapărat. Așadar, mi-am făcut temele și ca de obicei trebuie să vă recomand și câteva cărți, poate vă ajută, poate vă doriți o aprofundare a subiectului. Eu știu că suntem fete deștepte în majoritate și că citim și ne place să fim informate și culte în cap, după cum știți că glumesc eu, astfel încât cele două cărți care au stat la baza, să zicem, research-ului pe care l-am făcut pentru materialul ăsta, trecând de multe filmulețe pe care le-am văzut și, în general, eu, să știți că urmăresc și blogărițe și vlogărițe și instagramărițe care au un stil foarte fain și care sunt franțuzoaice, trecând de clipurile pe YouTube pe care le-am urmărit și articolele pe care le-am citit, că informație este, iertați-mi limbajul, căcălău. Deci găsești, e plin internetul de informații pe aspectul ăsta. Cărțile, așadar, pentru cine e interesat, odată avem How to be Parisian, wherever you are, și cealaltă se numește Parisian Chic, A Style Guide by Ines de la Froissonjou. Cărțile amândouă sunt foarte bune, însă dacă vă doriți ceva care merge doar în direcția stilistică, deci doar pe partea asta de modă, cu sfaturi punctuale, clare, doar ce aveți nevoie pe partea asta, o recomand pe cea roșcată, pe Parisian Chic. Asta la altă, ca să citez sau să traduc mai degrabă mot-a-mot titlu, ar fi ceva de genul cum să fii tu pariziancă sau parizian oriunde te-ai afla. Lumea asta, adică indiferent că ești la Tokyo, că ești la New York, că ești în Honolulu, că ești la Zalău sau la Buzău, ca să rimeze, cartea asta susține că există o anumită atitudine franțuză pe care o poți incorpora și purta oriunde te afla în lume. Acum, dacă e să aleg o carte între cele două, mie una mi-a plăcut mai mult asta roșcată. Le-am citit de două ori, le-am citit de mult când le-am cumpărat, le-am mai citit și acum ca să am informația proaspătă în minte și mi s-a părut că asta roșcată este mai la obiect și merge mai degrabă aplicată în viața de zi cu zi. Aici
poate că sunt anumite atitudini și comportamente pe care eu nu le înțeleg neapărat și la care nu mă pot raporta, dar ce este clar, indiferent de ceea ce veți alege, ambele cărți sunt foarte instagramabile. Deci e și ăsta un aspect important în cazul în care vă doriți să țineți cont și de asta. Și acum, ca să intrăm punctual în sfaturile și ideile pe care le am sintetizat așa, într-o listă, aș vrea întâi de toate să ne gândim la franțuzoaica tipică pe care o vedem. Eu una nu asociez franțuzoaicele cu nimic vulgar, nu le asociez cu nuanțe puternice, culori țipătoare, n-am văzut niciodată o franțuzoaică chinuită pe tocuri sau cu o fustă prea scurtă, cu o roche prea mulată. În general am senzația că pentru ele confortul este baza și aici vine primul și primul punct, că franțuzoaicele preferă confortul. Indiferent de cât de bine ar arăta o haină, dacă simt ele că e prea scurtă, că fusta e prea scurtă, că rochea e prea strântă, că tocul e prea inconfortabil, oricât de bine ar arăta în respectiva haină, nu o vor purta. Deci confortul primează indiferent ce. O franțuzoaică va ști întotdeauna că doar simțindu-se confortabil și bine în pielea ei și cu ceea ce poartă, poate fi și senzuală, poate fi și sexy, poate fi și interesantă. Deci va prefera mai degrabă un pantof cu talpă joasă și o haină care poate este mai plărguță decât o roche foarte mulată și un toc foarte înalt în care categoric nu se simte bine. Asta se vede, iar ele pun preț pe chestia asta. Atitudinea este totul. Vorbeam cu prietena mea Vicky, care și ea a trăit în Franța, în Paris, cred că 3 sau 4 ani a locuit acolo prin intermediul jobului și o întrebam și pe ea, zi-mi și mie, ai ceva ponturi, nu știu, în direcția asta, ai văzut ceva în mod special, ce poți să-mi spui despre stilul lor? Și îmi spunea exact ce vă povestesc eu, că ele sunt foarte confortabile, nu le vezi cocoțate pe tocuri, foarte înalte, au un stil foarte potolit, în culori terne, ajungem imediat, care mai degrabă inspiră o relaxare și nepăsare, dacă vreți, decât efort depus. Și îmi spunea că hainele lor sunt în general în croieli foarte libere, foarte relaxate, lălâi, nu poartă lucruri mulate, strâmte. Mai degrabă vezi asta în momentul în care te duci înspre zonele mai la mare, cu ieșire la mare ale Franței, dacă te duci înspre coasta de Azur, Saint-Tropez, în zona aia încep să apară și mai multe culori și poate roche și poate un stil mai feminin. Dar dacă vorbim despre capitală sau orașele astea mari, care nu au neapărat ieșire la mare, acolo regula cam asta este cât mai confortabil și relaxat, fără niciun pic de efort. Punctul 2. Îmi voi lua aici o mică măsură de siguranță, pentru că în mod evident nu cunosc toate franțuzoaicele, nu știu ce au toate în garderobă și normal că fiecare pădure are și uscăturile proprii, însă din ce am observat eu la modul general, franțuzoaicele evită logo-urile, bling-bling-ul și în general brandurile mari doar pentru că sunt niște branduri mari. La noi există apetitul ăsta să avem, știi, să scrie aici pe piept să se vadă că tricoul e de la Gucci, să se vadă că geanta este Chanel, să se vadă că pantofii sunt luați de nu știu unde, deci cumva trebuie să etalăm bogăția pe care o avem, nu la modul general, dar este o mentalitate destul de des răspândită și asta poate că are cumva legătură și cu trecutul nostru, că noi venim din comunism în timp ce ei nu și simțim nevoia să afirmăm și să exprimăm niște chestii, dar revenind la franțuzoaice, ele nu au chestia asta, deci se vor feri de logurile foarte ostentative, de bling-bling-ul de nu știu care, sau nu vor cumpăra un articol de îmbrăcăminte sau un accesoriu doar pentru că are eticheta nu știu care. Sunt cât se poate de potolite în sensul ăsta și nu vei ști niciodată dacă ceea ce poartă este luat din H&M, din Gap, din Monoprix, ăsta fiind nu mini-priul nostru, dar este un lanț al lor cât se poate de accesibil, cu prețuri foarte rezonabile și pentru România, sau dacă ce poartă e luat din Hermes, dacă este luat din Chanel, dacă e luat din Saint Laurent și așa mai departe. Se feresc de tot ceea ce înseamnă logo-uri foarte ostentative și aici cred că ar fi foarte fain dacă am putea să lucrăm și noi. Asta nu înseamnă evident că nu veți vedea gen Chanel prin Paris. Am văzut chiar foarte multe și nu doar la turiști pe care îi sesizez imediat, așa cum și eu, de câte ori am fost, cred că ieșeam în evidență în secunda 2, să dai seama că nu sunt de-a lor, dar am văzut chiar și la franțuzoaice purtând astfel de genți. Nu este ceva dracu gol, să zici că fug cu totul de aspectul ăsta, dar este o diferență între un logo acolo foarte mic, foarte subtil și o chestie foarte ostentativă purtată aici pe piept să vadă toată lumea că tricoul e luat de la Gucci, să știe tot poporul. Deci franțuzoaicele se vor feri de aspectul ăsta. De asemenea, cel de-al treilea pont
O franțuzoaică va prefera întotdeauna să poarte mai degrabă un articol de îmbrăcăminte sau un accesoriu mai ieftin, mai sărăcuț poate, decât să poarte un fake. Nu am văzut, n-am întâlnit, or fi, dar eu nu am întâlnit o franțuzoaică care să poarte o geantă, nu știu de care, un Chanel luat din piață. Mai degrabă va prefera un coș de rafie care chiar face parte din stilul lor franțuz și mi se pare foarte fain, iubesc treaba asta și chiar am preluat-o și eu. Mai degrabă va prefera un coș de rafie, o geantă second hand, ceva împrumutat de nu știu unde, decât să poarte ceva lucios luat din piață. Proaspăt care, mă rog, poate că e o copie foarte reușită. Franțuzoaicele se vor feri de tot ceea ce înseamnă fake-uri. Punctul 4. Au un stil foarte interesant pe partea de mixuri, adică amestecuri diverse, foarte pestrițe. Franțuzoaicele vor prefera să amestece ceva scump cu ceva ieftin, ceva vechi cu ceva nou și nu vei vedea, majoritatea cazurilor, ca să nu zic de fiecare dată, nu vei vedea franțuzoaice care să cumpere două produse la set din același magazin. Să zicem că Zara are la vânzare o fustă și o bluză care vin împreună, adică exact același model, sunt set, practic. Franțuzoaicele nu vor face asta. Mai degrabă vor prefera să cumpere fusta din Zara și să mixeze fusta respectivă, fie cu ceva ce au deja în garderoba lor, fie să cumpere dintr-un alt magazin, astfel încât să se creeze o combinație interesantă. Nu vor purta exact ceea ce văd în vitrină. Vom ajunge imediat și la trenduri. Pentru ele asta nu prea există, cu trendurile, cu moda. Mai degrabă e vorba de stil, decât de urmat orbește ceea ce dictează trendurile. Însă, pentru ele va exista întotdeauna combinația asta foarte interesantă, care cred eu că ajută la crearea acelui je ne sais quoi. Nu știi, dacă fusta e luată din Zara și e combinată cu topul ăla care poate l-are moștenit de la bunică sau l-o fi găsit într-un târg de vechituri, l-a luat poate din nu știu care magazin și imită ideea asta de vintage. Deci e un melanj foarte interesant, ceva diferit, ceva care le scoate cumva în evidență și nu trebuie neapărat să fie ceva foarte scump. Chiar găsisem, uite, Nassan Parisian Chic, spunea autoarea Inez de la Frezan, zicea acolo că o franțuzoaică adevărată nu va purta niciodată un pullover sau un tricou cu paiete, nu-l va purta cu o fustă feminină. Mai degrabă, îl va alătura la un pantalon masculin, ceea ce ar fi o combinație destul de neobișnuită, așa, nu te-ai aștepta în principiu. Așa cum un colier de perle nu-l va alătura unei rochițe negre, de little black dress clasica, rochie neagră, pe care franțuzoaicele, să știți, că au în garderoba lor. Deci nu va pune colierul ăla de perle peste rochia neagră, așa cum e clasic, ci mai degrabă va pune colierul de perle peste un tricou roc, ceva jigărit, ponosit, fie că e într-adevăr un tricou vechi sau că așa l-a cumpărat special ca să aibă aspectul ăla de vechi, dar va crea genul ăsta de combinații relativ neașteptate, pe care nu le-ai bănui, nu sunt primul instinct. Iar la ele chestia asta a devenit ceva natural. Urmează o astfel de direcție neașteptată de la sine. Nu stau și se gândesc foarte mult, băi, dar ăsta ar fi clasic cu rochea, hai mai degrabă să mă duc în altă direcție, dar unde să mă duc, dar cu ce? Nu s-ar aștepta lumea complet. Deci pentru ele e în sânge, practic, e în codul lor genetic să facă astfel de combinații. Așa cum spuneam, în Franța nu prea vorbim despre următul orbește al trendurilor. Femeile de acolo mai degrabă se concentrează pe stil și pe ceea ce știu ele că li se potrivește și că dăinuie peste ani. Cu alte cuvinte, să spunem că anul ăsta se poartă trendul army, imprimeurile alea militărești cu toate culorile de camuflaj, cu pantaloni cargo, cu tot felul de buzunare, cu jachetele militărești și așa mai departe. O franțuzoaică nu va urma stilul ăsta doar pentru că apare acum în magazine, doar pentru că revista nu știu care indică ăsta este cel mai nou trend, toată lumea trebuie să poarte, orică vede o vedetă care urmează trendul respectiv. Ea va ști foarte bine ceea ce îi se potrivește și nu va renunța la stilul ei, la lucrurile care îi stau bine, care îi plac, în care se simte confortabil, doar pentru că moda dictează, nu știu ce, X, Y lucru. Ăsta mi se pare poate cel mai important capitol din tot ceea ce vă prezint aici, să știm foarte bine că stilul este mai important decât moda, decât ceea ce este modern și ce se caută la un anumit moment. Să știm că lucrurile care ne vin bine, croierile care ni se potrivesc, care ne flatează și în care ne simțim confortabil, sunt mai importante decât a urma porbește nu știu care trend. Iar franțuzoaicele știu asta categoric și mai degrabă se concentrează pe stilul lor, pe ceea ce știu ele că le vine bine și că le place, decât pe ce dictează moda într-un anumit moment.
cu privire la culori, că vorbeam despre asta, nu veți întâlni, așa cum eu clar n-am văzut de câte ori am fost în Paris, de câte ori sau atunci când am fost în Lyon, n-am văzut nici măcar o dată culori țipătoare, culori puternice. N-am văzut nici măcar combinații cromatice nebune, adică, știți, color blocking-ul ăla care mi-e place. De altfel, n-am văzut franțuzoaicele purtând mai mult de două, maxim trei culori deodată. Și, în general, paleta lor cromatică este, de asemenea, foarte potolită. Adică vom întâlni bej, foarte mult negru, alb, crem, albastru marin, tot felul de astfel de culori pe care eu una le consider neutre mai degrabă, pentru că permit tot felul de jocuri, permit o accesorizare mai detaliată. Dacă ai un outfit din ăsta în culori foarte potolite, foarte relaxate, care nu atrag foarte mult atenția, îți permit să te joci mai mult cu accesoriile. Și din ce am văzut eu, puteți să mă contraziceți, în general pentru franțuzoice uniforma cam în zona asta ar fi un top deschis la culoare, o cămașă sau un tricou alb, bej, crem, fără imprimeuri, fără logo-uri, cum am spus, fără bling-bling-uri, cu o pereche de pantaloni într-o culoare mai închisă, poate fi o pereche de jeans, poate fi un pantalon masculin sau ceva, pantalon de costum, să zicem, cu încălțăminte confortabilă, fie că vorbim despre o pereche de balerin sau niște sneakers, Adidas, pantofi sport, poate niște spadrile, de asemenea, cu un sacou masculin pe deasupra, o poșetă care nu atrage foarte mult atenția, o pereche de ochelari de soare, poate o eșarfă, dar toate astea legate foarte bine între ele din punct de vedere cromatic. Veți vedea că ele preferă în general, vorbind despre calitate, materialele bune. Adică vor prefera lână, cașmirul, mătasea, materialele naturale, bumbacul, așa cum veți întâlni și în cărțile astea, dacă le veți răsfoi, mai degrabă o predilecție spre zona asta, într-adevăr, un pic mai scumpă, că materialele astea, mătasea, va fi mai scumpă decât poliesterul sau combinațiile dubioase. Dar veți vedea că în ceea ce privește stilul lor și recomandările din cartea asta, că toate merg într-o zonă de mai degrabă mai puțin, dar mai bun, materiale de mai bună calitate, croieli clasice, care nu se demodează, decât lucruri moderne, în culori țipătoare, cu imprimeuri pe care poate nu vrei să le mai porți cândva sau care nu ți se potrivesc. Deci, cumva, clasic, timeless, ca să mă exprim așa englezit, culori cât mai potolite, croieli cât mai relaxate, care să flateze, pentru că ele știu foarte bine ce li se potrivește și ce nu. Așadar, franțuzecele vor prefera mai degrabă să investească în accesorii decât în haine. Vor prefera o geantă fabuloasă pe care să o accesorizeze la un outfit cât se poate de simplu și de banal, o pereche de ochelari, wow, niște bijuterii deosebite. Nu veți întâlni mixuri nebune de bijuterii, adică pietre la gât cu metal auriu, cu metal argintiu, cu nu știu ce Swarovski. Mai degrabă va fi vorba despre niște accesorii bine plasate, să zicem un ceas masculin, un colier modest cu niște cercei mai mari, dar nu veți întâlni niciodată o franțuzoaică adevărată, stilată, nu veți întâlni cu ciurciui din uia foarte mari, cu un colier statement la gât, cu nu știu câte brățări la mâini, cu mâna plină de inele. Nu. Va fi vorba despre echilibru. Dacă ai niște cercei foarte mari, nu-ți vei pune și un colier imens, pentru că deja este foarte încărcat lucrul. Mai degrabă se vor concentra pe niște accesorii puternice, dar puține. Știți cum zicea Coco Chanel, are acea dumă, nu știu cum să-i zic, vorba aia de duh foarte celebră, spunând ea că înainte de a ieși pe ușă, să te uiți foarte bine în oglindă și să îndepărtezi un lucru, orice vei considera tu și abia atunci să ieși. Că e adevărată, că nu e adevărată, asta ține de fiecare, de gusturile fiecăruia, dar în general pentru franțuzoaice va fi vorba despre accesorizare decât despre haine deosebite. Un outfit care să zicem că e totul bej, va arăta foarte bine cu o geantă deosebită într-un coniac superb sau cu o pereche de pantofi fabuloasă. Depinde pentru fiecare ce înseamnă acest fabulos, dar vor miza pe asta. O eșarfă, uite cum mă vedeți poate și pe mine pe aici că am avut-o. Evident, eu am luat-o mai degrabă pentru confort termic, că era frigut de pe lume. Se simțea ca fiind toamnă, deși era cât se poate de vară atunci când am filmat materialul ăsta, era iunie. Dar pentru ele va fi vorba despre genul ăsta de accesorii care să scoată cumva ținuta din anonimat. Tot în Parisian Chic, cartea roșcată și prin toate videourile și articolele pe care le-am găsit eu online, veți întâlni câteva piese de bază care se află în garderoba tuturor franțuzoaicelor. Din punctul meu de vedere, astea sunt niște elemente care ar trebui să se regăsească în garderobele
tuturor, că sunt ele din Franța, că sunt din Buzău, că sunt din New York sau de oriunde, sunt acele piese clasice care trec barierele timpului și pe care le purtam ani și ani și ani și ani la rând, tocmai pentru că nu se demodează niciodată. Dar în cazul în care nu le aveți încă, vă zic, deși eu am mai abordat subiectul ăsta, ce se găsește fără dubiu în garderoba fiecărei franțuzoaice. Ar fi vorba odată despre un sacou, un blazer croit foarte bine, că e el masculin, că e el feminin, e vorba despre un sacou croit impecabil, de regulă într-o culoare din asta neutră, negru, albastru închis, bej, crem, alb și așa mai departe, de cele mai multe ori fiind vorba despre negru. De asemenea, e vorba despre o pereche de jeans, că pot fi ei boyfriend, că sunt din aia evazați, că sunt bootcut. Nu, voi știți că eu am făcut clipul ăla în care vorbeam despre perechea de jeans, perfectă pentru corpul fiecăruia dintre noi, poate aveți curiozitatea să-l vedeți dacă nu-l știți, dar indiferent de croiala pe care o alegeți, trebuie să aveți o pereche de jeans în garderobă care să vă vină perfect și care să meargă purtată în multe combinații. Și aici fac referire mai ales la jeansii ăia care au tot felul de, nu știu, tăieturi, cusături, brizbrizuri, perluțe, paiete și așa mai departe. Ea nu. Deci o franțuzaică nu va avea așa ceva în garderoba ei. Va fi vorba despre o pereche de jeans cât se poate de curată, tocmai pentru că îi permite să se joace cu tot felul de outfituri. Cu cât e jeansul mai simplu, cu atât poți să faci mai multe treburi cu el. Vom vorbi de asemenea despre o cămașă albă, o cămașă simplă. Vom vorbi despre un tricou sau un maiou alb. Deci, dacă se va insista pe asta în cartea despre care vă vorbesc, vom vorbi despre micuța roche neagră, ceea ce nu trebuie neapărat să fie micuță. Noi avem expresia asta în minte, știi că e acel little black dress, cum este și parfumul de la Avon. Unde ești? Unde ești? Nu știu. Da? L-am găsit? Iată-l. Little black dress-ul de aici. Dar rochea nu trebuie neapărat să fie little, pentru că, așa cum vă ziceam, franțuzoaicele știu foarte bine ce li se potrivește și ce nu. Și pentru o femeie care, de exemplu, are, nu știu, niște brațe mai pline sau niște picioare mai pline, care nu sunt neapărat avantajate de o little black dress, ea, franțuzoaică fiind, va ști întotdeauna că nu trebuie ca rochea să fie little dacă ei nu-i vine bine. Așadar, poate va prefera ceva, o roche lungă, neagră, care poate are mânecile acoperite, nu va purta o fustă scurtă doar pentru că e la modă, va purta ceea ce o avantajează și va cunoaște foarte bine corpul și va ști exact, aici legat mai multe elemente, cum să joace această little black dress în favoarea ei. Va avea de asemenea un pullover într-o culoare închisă, cel mai des întâlnit fiind acela într-un albastru așa marin, un albastru mai închis, care merge în foarte multe combinații și poate fi purtat în tot timpul anului în Franța, în prin și în Paris, în deoseb, fiind toamnă cam 9 luni pe an, asta îmi zicea și Vicky, asta am văzut și eu de câte ori am fost, acolo tot timpul este frig. Nu sunt frigurile ca la noi, însă temperaturile sunt destul de scăzute, ei nu au neapărat zăpadă așa cum avem noi, însă e toamnă chiar și vara, plouă foarte mult, astfel încât un pulover din ăsta se pretează cu succes indiferent de anotimp. Deci un pulover, să zicem, cu un decolte, un V, veți vedea totul exemplificat foarte bine în carte și cu imagini, cu poze, cu tot felul de astfel de idei, purtat fie cu un jeans, purtat fie cu o fustă, ceva foarte simplu, de asemenea fără zorzoane, brizbrizuri, încărcături și așa mai departe. Și iarăși un element foarte important, jacheta de piele. De regulă o jachetă de piele neagră. Nu mai țin minte în care dintre cele două am citit, dar scria acolo că e bine ca jachetele astea de piele să nu fie noi. Și chiar dacă sunt, să zicem că ți-o cumperi acum proaspătă, din magazin, lucește, miroase a nou, n-ai cumpărat-o vintage, e cât se poate de fresh. Când o ai atât de nouă, ci că s-o pui sub saltea, să dormi pe ea câteva zile, până când se mai bătătorește, așa, nu știu, până când se mai tocește materialul, sau să calci pe ea. Deci, practic, să pui jacheta pe jos și să calci pe ea, cu, nu știu dacă neapărat cu tocurile, ca să nu o găurești, dar să mergi pe ea ca să se mai tocească puțin materialul. Preferă genul de haine care par un pic mai iubite, să zic, iubite, purtate, nu ceva foarte proaspăt. Nu știu de ce se consideră că e mai bine așa, de se feresc ei de lucrul ăsta neapărat proaspăt, dar așa scria despre jacheta de piele și să știți că am văzut asta de câte ori am fost în Franța, am văzut că la ei e un fel de uniformă, cum vă ziceam, cu pantaloni închiși la culoare, bluza mai deschisă, jacheta de piele sau un sacou pe deasupra, iar jacheta aia de piele cred că din start te face mai French, mai franțuză. Dacă pot să mă exprim așa. În principiu, ce ar fi de reținut din tot videoul ăsta? Să știm foarte bine ceea ce ni se potrivește, să preferăm calitatea mai degrabă decât cantitatea și să țineți cont că aici e vorba și de spațiu, pentru că apartamentele alea franceze, superbe de altfel, ele există într-un procent mic, adică marea populație,
nu o să zic marea majoritate ca să nu fac un pleonaz, pentru majoritatea populației nu vorbim neapărat de lux. Nu e un popor chiar atât de bogat de stau toți în palate, cum vedem noi în filme. Sunt de regulă niște apartamente destul de modeste ca dimensiuni și nu au spațiu și poate că nici bugetul necesar ca să poarte numai branduri sau ca să aibă așa o garderobă imensă. Mai degrabă e vorba de niște piese, revenind de unde am plecat, alese cu cap, alese cu gust, pe care le pot purta prin rotație mulți ani de acum încolo. Un alt element pe care îl menționa Vicky și l-am tot întâlnit, dar n-am vrut neapărat să intru în subiect pentru că nu se leagă de ce vă povestesc eu aici, franțuzaicele investesc foarte mult pe partea asta de skincare. Deci, cheltuie o poală de bani pe îngrijirea pielii, nu neapărat pe cosmetice, nu neapărat pe parfumuri, pe farduri, nu știu de care, pe produse de coafat, cât pe partea de îngrijire a părului și mai ales a tenului. Ele folosesc toate brandurile alea faimoase pe care le știm noi. Cumpără într-adevăr foarte mult și din farmacii, de acolo și au majoritatea produselor de îngrijire, branduri poate mai no-name, dar folosesc și toate alea pe care le știm noi, produse cosmetice de la Chanel, de la Guerlain, Saint Laurent și așa mai departe. Însă lucrul lor este în general unul foarte natural, foarte relaxat. Nu au sarmale, nu știu, coafuri din alea de nașa mare, nu le vei vedea cu gene atâta la 8 dimineața sau cu machiaj foarte, foarte încărcat. Mai degrabă preferă un look foarte natural și decât să investească pe partea de cosmetice, pe fond de ten nu știu de care, de mascara nu știu de care, mai degrabă vor prefera să cheltuiască o poală de bani pe skincare, pe îngrijirea tenului, decât să dea pe farduri. Și asta mi se pare un lucru foarte bun, pentru că baza este foarte importantă. Și putem, poate, în viitor, dacă veți considera că e ceva interesant pentru voi, să vorbim și pe capitolul asta, pentru că din cunoștințele mele, franțuzoaicele merg pe lucrul ăsta natural mult, nu apelează la operații estetice decât foarte târziu în viață și nu zic că e bine sau că e rău, e alegerea fiecăruia, eu nu judec în sensul ăsta, dar nu apelează la asta și cred că în general ele îmbătrânesc foarte frumos. Mi se par femei foarte frumoase în frumusețea lor, care v-am zis, nu egalează pe asta Europei de Est, consider eu, după umila mea părere, dar cred că îmbătrânesc foarte frumos și se bucură de fiecare rid pe care l-au, de, nu știu, o textură mai ciudată, să zicem, a pielii, de pistrui, poate de o acnee, nu se chinuie atât de mult să ascundă ceva ce de altfel este vizibil și poate că marchează anumite momente, așa cum niște riduri, poate ți le-ai creat dintr-o viață frumoasă, fericită, poate ai râs prea mult, poate ai călătorit prea mult, poate copiii tăi te-au făcut să râdă. Și cred că ăsta este un aspect pe care îl putem nota și noi și poate să-l ținem acolo undeva în căpșorul nostru. Și cam asta ar fi cu privire la franțuzoaice. Sper că v-a plăcut materialul ăsta. E un pic diferit de ce fac eu în mod normal, dar m-am gândit că ar fi o idee foarte bună ca să leg și ce idee mi-a venit și cu rugămintea pe care am primit-o de la domnișoara. În cazul în care aveți și voi idei și ați văzut ceva sau poate trăiți acolo, ori este ceva ce v-ar plăcea să preluați de la ele, ori știți vreun film în care ați văzut ceva franțuz foarte fain și ați vrea să împărtășiți cu restul lumii, ori vreo blogăriță, instagramăriță și așa mai departe, sau o carte unde ați întâlnit descris foarte bine stilul franțuzoaicelor, recomand să lăsați acolo un comentariu ca să ne inspirăm cu toții și să dăm informația așa să o pasăm mai departe de la una sau de la unii la ceilalți și noi ne vedem joia viitoare cu un nou daily vlog, când să știți că vin la voi cu ceva pentru că am rămas datoare cu niște treburi și o să avem și elementul ăsta, deci tot pentru cei care ați cerut să vorbim despre fațete, dantură, procedurile prin care am trecut eu și așa mai departe, să știți că vor veni în daily-ul de săptămâna viitoare. Dar nu va fi doar asta, deci avem grijă să împăcăm pe toată lumea. Mulțumesc foarte mult dacă v-ați uitat, sper că v-a plăcut, aștept bineînțeles impresiile voastre în comentarii și mai departe vă urez în continuare un weekend minunat și să fie săptămâna nouă, știți voi, facem, trecem, rupem, spargem tot. V-am pupat!